cunoaștem de foarte mulți ani. Am fost la Italia împreună. El a stat la apartament cu noi împreună, copiii. Și e că așa ținem o prietenie de 17 ani. Chiar azi îi contam. Deci cum a rămas 36 și 20. Și așa, el când vine la noi, de multe ori se oprește, nu are unde. Părinții au murit, fratele a murit și nu are pe nimeni, dar noi suntem ca frați. Și că așa, ne bucurăm toți împreună. Și să jucăm la o nuntă, poate, măcar după 50, măcar, până amul. Mulți ani, fericire, mult noroc! Am impresia, după culoarea, văd că i-a plecat o tehnologie specială. Serios, serios, da. Dragii mei, pui de lei, domnul Victor, îndeoseb, pace, sănătate, să ai tot și vrei, dar dacă ne reîntoarcem la sănătate, să o ai până la deci bătrânețe, domnule. Ele se încep după 90, adânci bătrânețe, deci este vreme. Noroc și cele bune să se adune. Să dea numai de. Mulțumesc, mulțumesc. Să dea Domnul. Acest sunet cristalic, domnule, sunt paharele. Domnul Victor, vă doresc multă sănătate, Domnul să vă aibă în pază întotdeauna, atunci când părinții ne părăsesc. Am fost și eu părăsită de părinți foarte timpuriu, de la 14 ani, dar bunul Dumnezeu mi-a dăruit mulți frați și multe surori și am cui mă destăinui la o durere, la o bucurie. Vă doresc din tot sufletul ca acest colectiv al satului, Centrul Național Satul Moldovenesc Buciumu să vă devină familia dumneavoastră, să vă fim frații și surorile domniei voastre, totdeauna să alergați spre noi și noi cu brațele deschise să vă cuprindem și să vă primim în această minunată ogradă. Ce să vă mai doresc? Binecuvântări cerești, oameni buni în calea dumneavoastră, împliniri frumoase, sufletești și pace pe pământ, că toate se vor face, pace și sănătate. Mulți ani! Lemnul de nuc e cel mai bun pentru frigăruit, nu arde încet. Înțelegi? Uite, când facem noi, uite, în felul ăsta, asta e moment istoric. Asta e o grada Buciumului, domnul Victor, dumneavoastră aveți o onoare deosebită pentru noi. De specie mai solidă. Pentru domnul Victor, noi nu jălim întreaga grămadă de lemne. Și dacă vii la anul, mai facem o grămadă la loc. Stai liniștit. Domnul Victor, am adus drujba 2, știi, se cheamă? Dacă prindem o fosilă vie, o punem în poziție orizontală și fii sigur că o perperim ca pe dânsa. Da, trebuie să mergem undeva la graniță cu... Cel mai mic reprezentant a Erica inozoice, vă zic că când luau fosile încolo în coapii meleagurile noastre, cel mai mic reprezentant a rămas șopârla. Șopârla. Și vă dați seama, o șopârlă de 60 de tone. Asta e o grozăvie, o grozăvie. Prindem o scenare, cum francezii mănâncă broase. Asta nu înseamnă că sunt nebuni. Prindem o căldare de șopârle, domnule, perperim așa, țâță de mâță. Păcat că-i frig. Eu mă gândeam chiar șopârle să aduc azi. Dar nu le-am prins, că el deja s-a ascuns. Da. Eu am încercat, dar vezi că voi așa da banul și am gândit, să încep din nou. Să văd, poate sprinește. Dacă nu sprinește, ce să fac? Dar sprinească, n-au încotro. Eu dacă mă nervează, păi eu știi ce fac. Dar sunteți de aici, loc? Nu, eu-s venit, dar dacă spui loc, păi tot aici rămân. Dar eu-s venit.
Eu vin și mă Ăsta duc. e actor de-a nostru, fier noroc în capul lui. Ce-ai spus, băi, și cu tine, și mă... Fier noroc în capul lui. El este... În recunoaștere. Da. El este, nu știu ce să zici, bre. Eu dacă mă nervez, bre. Ați mers la Volandas? Am venit, da, eu am volat, dar volanul nu... Am venit, dar volanul să... Domn Valeriu, ia vedeți mai aproape aici. Eu nu zicea care sunt țările tale care să zici că eu dacă vorbesc cu omul, dar pe omul, nu, eu nu am mare nevoie să laud. Dacă eu mă nervez, eu nu știu fac. Că aici nu înțeleg că dacă omul e mai scurt, tu înțeles că el, că e deja, dar n-are nevoie. E самое главное principal. Dar prohabul deschis la Natalia. Dă să-l închid, dă și stai, Deci, dragii mei, având în vedere faptul că domnul Victor, prietenul nostru vechi, a cumpărat niște cărnițe de mistreț, așa, și deci, cu așa ocazie, știind noi faptul că cea mai veche artă este arta culinară. Bună ziua, doamna Maria! Uitați-vă, aplicăm ultimul strigăt a mileniului noi în... La mulți ani te cuprindem cu mare drag și dor și sper să ai o zi frumoasă aici la noi, ca într-o familie. La mulți ani, Victor! Dar oficialul e înăuntru, aici e așa introducerea. Este Gheorghe, este domn Valeriu, eu, băieții noștri, sunt ca acasă, ca într-o familie. Mulțumesc mult și vă aștept să veniți înapoi cât mai degrabă. Pune să stingem focul pe urmă, nu? Aici nu-i când Așa de trebuie stat. ștersă cu o hârtie. Păi, șterge-o? Ești meseriașul de frunte al nostru, nu? Păi da, eu am gândit că o să mă ajut cineva, asta mi lipsea, azi mai fac tot eu. Nu, dar noi pur și simplu ne bazăm pe cunoștințele dumneavoastră temeinice și știți, ne mustră conștiința dacă facem o greșeală. Unii furculițe, erau furculițe acolo, mai știi ceva? Mistreț, carne de mistreț, Carne de fiți mistreț atenți. proaspătă. Proaspătă. Domnul Valeriu, nu spuneți că o să ne amendeze, că nu se poate. Nu, noi cu licență, tot e bine, tot normal. E cu licență și asta. Aici mai trebuie și o bucată de carne, domnul Victor, fii atent. Cine vrea să aducă Fii niște atent. pahare? Mai trebuie și o bucățică. Gric, bag-o aici la adâncime. Unii sunt? Unu? Așa, am uitat. da, sunt. Păi am o mamă de setcă acasă. Stai să-mi șterg, sunt mâinile. Cine aduce un Dar și ștergar? n-ai luat-o. Scurt și la timp. La mulți ani. Hâncești. De unde? Pereni. Dacă cum voi, dar eu când văd un pahar cu gen, scot creștiuna și mai chil. Așa, și nu mai chil ca așa fi și el. Dar să nu le iau la puterii. Mă îndeamnă toți așa, omule, ori ei, ori nu lăsa. Moldova-i țară. Eu nu sunt de pe loc, că filmul ăsta vreau să-l pun pe TikTok. De cine, Doamne, vești carul, jos căciula, sus paharul, la mulți ani, Doamne, la mulți ani. Când ne-a și mai reușesc în și. Domnul Gheorghe, gata, este. Și voi? Au fost cel mai... Aici, dacă e gata, nu dacă... Nu, încă nu-i gata, lăsați mama mea, că o scot pe și nu o scot. Aici este. Stai, băi, așteaptă de acasă. Să fie mai mustoasă decât mai... Puneți-o acolo. Așa, dar scoteți-o, vă luați furculița.
Cu onomastica domnului Victor îl felicit cu sincer la mulți ani și multă sănătate, multe bucurii, realizări în toate și să-i dea Domnul și o parte aproape pentru dânsul, ca să nu fie mereu singur în viață. Și mă bucur să-l revăd la Moldova și toate cele bune pentru dânsul. Doamna Tatiana, dați-vă, vă rog, mai aproape. Candidează, veniți gata. Apoi, ia ca pune una Să facă brânza bună! Ce? Ați ales fiți alături de noi. Puteți să alegeți cu altcineva să faceți această sărbătoare, dar ne-ați ales pe noi, pentru noi o cinste. Astăzi ne simțim ca prieteni, chiar dacă vă cunoaștem cine mai mult, cine mai puțin. Suntem prietenii dumneavoastră, suntem frații și surorile dumneavoastră, sunteți în familie. Și vă doresc ca Dumnezeu să vă aibă mereu în pază și la orice pas în viața dumneavoastră să întâlniți omul just de care o să aveți nevoie. Să aveți sfatul potrivit, prietenia, respectul și dragostea. La mulți ani! Mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască
cu noi aici, dar acum ești cu noi. Ești în Germania, să-ți cântăm un trandafir de la Moldova. Și să nu te-ai aflat niciodată de trandafirul de la Moldova. Mai întâi de toate, dați-mi voie să vă felicit, să vă mulțumesc pentru prezența pe care sunteți toți alături de mine. Asta e cea mai mare bucurie. Și după aia urmează melodia, dar mai întâi vă mulțumesc pentru toți că sunteți aici cu prezența și îmi face o deosebită plăcere. Era Iacubovici la Ștoc de Когда, știți emisiunea aia? Ștoc de Когда, Iacubovici, era și spune care самый короткий тост, care spune pe acela mă și premiu. Și a început, ea așa, școală, nu știu, nu știu, că pole ciudes. Самый короткий тост. Atunci noi, mai scurt, sănătate. Să dea Domnul. Mulțumesc. Domnul Victor, eu nu v-am cunoscut în genere, dar astăzi mi s-a creat impresia că vă cunosc de o viață. Și vreau să vă zic că un om credincios, așa ca dumneavoastră, l-a întrebat pe un părinte, un preot de la Sinaia. Părinte, de ce are nevoie omul ca să fie fericit?
Și preotul i-a zis, are nevoie doar de 3 lucruri, de credință, de răbdare și de sănătate. Eu vă doresc dumneavoastră din numele colectivului să aveți parte de dragoste, de oameni apropiați în jurul dumneavoastră, de fericire, de clipe frumoase, de cer senin, de pace în suflet și în casă și cele 3 porunci a preotului de la Sinaia. Vă mulțumesc mult de suflet. Asta este cel mai important. Le-am pe toate. Am sănătate, am tot ce trebuie, am prieteni alături. Practic, aproape că nu-mi lipsește nimic, ca să spun așa. Un singur om fericit care a luat de toate cele are. Nu, vă spun sincer așa cum este. Nu pot să mă plâng, m-ar bate Dumnezeu dacă mă plâng, mâine nu o să mai am. Am de toate. Am prieteni care mă respectă, am un colectiv prietenos care sunt mulți, poate noi ne-am cunoscut mulți care încă nu ne cunoaștem aici pe loc, dar de azi ne vom cunoaște și va fi familia încă mai mare. Mai scurt, eu închipui așa. Deci, nu știu, îmi doresc sănătate și să fim alături mulți împreună. Eu ne închipui că noi o să ardem de nerăbdare să vină la anul ziua dumnealui. Hai cu toate cele om. Eu le-am părmărit. De 2 ori pe an. Dar nu mai știți de câte bani. Noi este tradiția, de 2 ori pe an noi facem 2 ori pe an. Pentru asta mulți ani trăiască, Da. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Au venit Nu, păi nu încurcă dacă sunt femei. Stați colegi, dragi prieteni, n-a să-mi cer Numai puțin mă înțeleg de ce, numai așa. Lui Victor își permite să vorbească, la restul nu. Are dreptul. Că nu de altă, dar vorba în bancă. Da, domnul Sergiu, vă ascultăm. Eu continui discuția și vorba doamnei Alac. Dar eu continui. Așa, am și suflior aici, dacă ceva. Eu chiar și cu Gheorghe, cine a mai participat, avem amintiri frumoase chiar și din munții de la Sinaia, când am fost împreună cu Victor, cu ani mulți înapoi, cum s-ar spune, și el chiar și ne-a făcut un videoclip frumos, care îl avem și până în ziua de azi. Și ca cum s-ar spune, ca o amintire, fiindcă eram cu ansamblu Ștefan Mot atunci și Victor este specialist în acest domeniu ca să fac câte un videoclip frumos. Și eu, ce să spun, Victor, fiindcă ne leagă o prietenie de mai mulți ani, adică și printre noi au mai fost și acei care la ziua de astăzi nu mai sunt, cu regret, fiindcă asta este viața, dar până la un bun sfârșit, eu mă bucur că tu, într-adevăr, ai ales la ziua de astăzi să fii cu noi aici împreună cu acest colectiv frumos și minunat, aici la Bucium și din partea mea personal, ca prieten și ca un... 100 de euro. Eu îl vorbesc, dar așa pune pe masă. Nu, hai continuu. Bun, eu îl continu să-l iubesc cu Sasha, că el are așa niște propuneri interesante. M-am balat ca așa. Mi s-au luat ceafa. De azi înainte, să-i mai înmulțit, cum s-ar spune, familia, prieteni și așa mai departe. Noi îți mulțumim pentru această masă minunată și să dea Domnul să fie primit acolo și pentru acei care nu sunt cu noi, fiindcă asta e foarte important. Exact, exact. Și desigur că tu ai făcut o mare pomană în memoria celor care nu sunt. Și ți-i mult sănătate și la mai mult, la mai mare și întotdeauna noi vom fi alături și tu la fel nu uita de noi acolo chiar unde te afli, este hotare. La mulți ani. Sănătate. Să fie și ziua de naștere, dar și avem foarte mulți prieteni plecați care
hai să fie masa asta pentru tot, o masă, ca să spunem așa, da? A fost, m-am întristat. Am intrat altă ieri în cimitir, la Gico Afroni, cineva îl cunoaște, cineva nu. Ce să vă spun? Nici măcar una o floare. Absolut nimic, zero. Deci m-am întristat, am mai cules iarba de pe mormânt. Sergiu știe, nu trebuie să spun eu. Am fost prieteni buni. Mă întristez când după ce mori a 4-a zi nu te mai cunoști sau nu-ți mai aduci nimeni aminte de tine. Și asta e o tristețe. Da, fiind la masa asta, de asta și spun că ar fi bine, hai să fie pentru toți care i-am petrecut din viață, că foarte mult n-am mai rămas cu nimeni, nici părinți, nici frați, nici surori, nici mamă, nici tată, nici rude. Să fie pentru toți și pentru și de sufletul la toți și de sănătatea mea. Să fie primit. Da, da. Totdeauna nu va pomenească nimeni. Mi-a plăcut un articol acolo, că noi, cât să sunt viață, nu-i pomenim pe nimeni. Adică nu ne aducem aminte. Dacă mor, începem a grăie de tăți. Trebuie să ne prețuim cât suntem în viață. Pe urmă, nu m-a interesat ce să fie. Dumneaule vine, aruncă eu o privire așa, stai că-l cunosc de undeva. Ți-amintești? Ieri a fost. Când mă uit, mai bine. Alții s-au răsfăit, el în scoasă cerebral. Bă, Victora, fiți am stat cu tine în munții Sinaia, într-o cameră, dacă ți-amintești. Băi, Victor, te-am căutat în memorie câți ani să fi trecut, vreo 4-5. Care 5? Mai mult decât? Mai mult. Da. Băi, unii Victor, așa la care a făcut filmulețul, care chiar îl căutam și mai întrebam, dar nici n-avem deși când colo îl văd el în cuptor. Bă, Victor, bă, fiți-ar norocul tot în capul tău. Deci te-am văzut, ne-am întâlnit, îți spun pace, sănătate și cum ne-a fost vorba. Sănătatea să o aveți până la deci bătrânețe, să încep după 90, deci timp aveți. Și ediția întâi au avut loc, deci așteptăm ediția a doua. Pace și numai bine, domnule. Să fii sănătos, domnul Victor. Și unul întreabă pe celălalt, iată câți ani ai? Și că 82. Ei, 82, bine. Și el s-a dus să laută la medic. Domnule medic, domnule doctor, eu am 82 de ani, am venit la neata să uiți, chiar e drept așa? Da, zice, băi, dar bine arăți și foarte bine că arăți așa bine. Și că da, eu încă pot să vă mai spun una, eu încă alerg după femei. Doctorul se miră și bă, eu am 50 de ani și nu pot alerga, dar neta alerg după femei. Da, domnule doctor, alerg, dar eu nu știu de ce alerg. Așa că, domnul Victor, noi ne rugăm să putem alerga încă după femei, să nu pățăm ca așa la care spuneți că, dar tu câți ani ai? 82. Dar eu 83. Și eu 83 ani. 83. Deci că, dar și ți-a spus că ai 82. Și că, cum a trebuit să spus? Dacă spune și tu. Așa că unul vine la... Așa unul vine, zice, băi, dar să dăm la așa o masă și ne ducem la ăștia în copii, cum să ne duci? Și cu nasul ăsta tău, băi, juchet și năcăjăță. Și păi, am fost la... Că am vorbit, ați vorbit de vânătoare care... Și că am fost la vânătoare. Stai o leagă, dar tu și ești vânătoare, băi, de când ești vânătoare? Băi, am fost la... Nu, tu... Deși cu nasul ăsta, cum să mă duc eu cu tine? Nu mă duc, nu mă duc. Deci, am fost la vânătoare, dar am fost la vânătoare de niște, cum îi cheamă, de mistreți. Și care este? Și am fost la vânătoare de mistreți. Și nu a venit mistrețul. Eu nu te întreb de mistrețul, eu te întreb și cu nasul. Și cu nasul. Și eu am fost la vânătoare de mistreți. Și nu a venit mistrețul. Și dacă nu a venit mistrețul, ne-am bătat ca porși.
Băi, chiar dacă v-ați învățat ca personal importanți, și cu nasul, cu poi mâine plecăm cu trenul, cu vaporul, cu avionul, cu și te duci. Să mai spun încă o dată, băi, am fost la vărător de mistreț și l-a venit mistrețul și ne-am bătat ca porși. După ce ne-am bătat ca porși, a venit mistrețul. Așa. Stați. Așa că vă spun să nu dăm cu mistrețul și mai ales cu vorba aceea că zice, dar unde te duci așa la public? Nu mă întreabă, eu mă duc la uză din naștere. Dar tu unde te duci? Eu mă duc la soacra mea. De ce tu mai ziua din naștere? Păi, dar unde sunt florile? Soacra știu că eu o iubesc pe mine de prăpădere. Apoi te duci tu, dar unde sunt florile? Dacă nu, eu am dus și de aur, și de frumos. Dar ce te duci cu pușca în schelare? Ei, cu pușca în schelare, dar ce să fac bortă urechi? Așa că, oameni buni, să nu facem noi nici o bortă urechi, să nu, dar trebuie să trăim, să nu mâncăm ca să trăim, dar da. Așa că eu îi doresc obiectul, nu l-am știut, dar de azi înainte, așa că l-am știut, mai dăunț că nu venit un băiețel frumos și băiețel zice, dar păi prietenul nostru a fost așa. Așa că eu, din toată stima și a colectivului nostru, și a Marică Nitica s-a dus la spectacol, așa că vă doresc mult sănătate, pace, sănătate, că nevoie să o găsesc, cum vedeți. Așa că numai bine. Domnul Gheorghe, pot spune, eu sper că după banchetă nu e promistreță, nu o să vii. Să dea, doamne. Moșul de 90, baba de 89. Prin grădină lucrau acolo, au apărut cineva mai tineri care și-au cumpărat casa alături, vecini, cum ar fi. Și erau toți prin grădină acolo. Și la un moment dat, ăsta tânăr care și-a cumpărat casa acolo, aude, moșul, aude că strigă la baba lui. Iubita mea, adă un pahar, te rog, de apă. Bă, șocat ora asta, fără cuvinte. Ia să mă apropii la gard să întreb secretul. Cum așa au ajuns la vârsta asta și încă să iubesc atât de tare cum ești iubita mea. Și să apropii cu tot rușinea, zice, am o curiozitate. Care-i secretul că ai ajuns la vârsta asta și încă ești la 90 de ani, iubita mea? Unii moșneam face. Nici un secret. Am uitat cum o cheamă, taci din gură. Eu vreau să-i spun lucruri. Pe din jos de Cotul Morii, adică la Cotul Morii, că este și doamnișoara noastră, avem unul Moș Grigori, m-am vestit în sat la noi, dar ea care de vreo 3 ani sarmană Vădăoi. Când și când vin piciorii, că 2 ani Moș Grigori, așa stau la noi în sat, că de tineri au plecat, pe unde s-o fi însorat, Margareta. 2 picioare așa, polcoși, rotopei, pânticoși, așa. Nu-și cruță drog pe gură pentru că nu știu măsura. Și când vin pe la părinți, și acolo lele, Doamne Sfinte, scot din bici, care din pod, viu, ca nu e așa, mănâncă, sug și rod, și lechic, pepeni, murături, slănină, și fixesc toată mașină. Moșul spune și le poate, luați copiii, tati, vouă vă priască, nici și să-mi trebuiască. E singur ca un cuc, mâine mă duc, frumușel, păr de bucluc, să-i astum păr curcubăta, la țântirim, lângă măta. Stă moșneagul prinde jăli, dar nurorile și ele bată norocul. Bun în torbă, bag în sac, bruma, la om sărac și ridic iară, scaune și taburete, covoră, domnule, de pe parete. Și mai fac ele și pot Victor, și eu scur și genul, tot. O vrut să-i fac un ghine, îi bolnav, nu-ți cuvine. La urmă, când se petreacă, moșul lăcrămându-l lacă, l-a luat chiar și pe ori, Gheorghiță, cum îi fost pișoare. Când se iasă de o gradă, cel mai mare, și să vadă, în harman pe o călărușă, scurmăleu găinușă. Tată, să te bată gila, și ai că vrut să ascunzi găina? Și ca să nu faci de oaie, prinde o răb de șotaie. Moșul bun că totdeauna, dragul tati, cum s-o tai? Cum s-o tai că numai una, tai la și de șola, ona ce folos de trânsa. Dar cum eu cu dânsa?
Când văd cum șugulești, câri, cotcodășești și mai faci un ou, două, cum să tai, dragul tai, dacă să ouă? Râd fișori amețiți, amețiți și nesămțiți. Tai-o, hai și dă-ne cu papăm cu tăt cu ou. O papați cu tăt cu ou. Moșul foc și prinde jele. Dar nu vreți dintre mele? Eu v-am spus de Moș Grigore cum și-o spătat fișorii. Dumnezeu să ne țineți. Hai, Alexandru, eu pentru și cânt. La nuntă, la cumătrie, trai-la-la-la-la-la, oamenii-s de omenie, trai-la-la-la-la-la, dar moldovenii mai glumesc, băi beau, dar eu cinstesc, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Păi cine nu știe măsură, dă, Doamne, să-i să-și gura, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Toamna anunțele începe, trai-la-la-la-la-la, moldovanul îi dă cep, trai-la-la-la-la-la, omul vălciu vinoroși pentru oamenii frumoși, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Când moldovanul cum nu dai, m-au făcut întâlcut ce-ai, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Hai să nu încurcăm vieția, trai-la-la-la-la-la, oameni buni cu omenia, trai-la-la-la-la-la. Păi moldovenii mai glumesc, băi beau, dar eu cinstesc, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Păi cine nu știe măsura, dă, Doamne, să-i să-și gura, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Opșa, uite așa, ha, ha. Hai să nu încurcăm vieția, trai-la-la-la-la-la, oameni buni cu omenia, trai-la-la-la-la-la. Păi omul harnic ce muncește, el nu bea, dar el cinstește, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Păi pentru pace, sănătate, pentru ploaie, pentru roadă, trai-la-la-la-la-la-la-la-la. Mulțumesc, Alexandru, pentru susținere. Un adevărat prieten. Ce frumoasă este viața când te apucă dimineața, ce frumoasă este viața când te apucă dimineața, dimineața la șosea, cu mândruța cu ea, dimineața băgătoare, fără bani în buzunare. Ce frumoasă este viața când te apucă dimineața, dimineața la șosea, cu mândruța cu ea, bă! Așa, hop, hop, ha, ha, ha. Bunul vinul bine-ți face când îl bei cu cine-ți place, e mai bun ca orice deac când îl bei cu cine ți-e drag.
bunul vinul nu-i ca apa, nici friptura nu-i ca ceapa. Vinul bunul nu-i ca apa, nici mândruța nu-i ca alta. Ce frumoasă este viața când te apucă dimineața, dimineața la șosea cu mândruța altuia. Hei, hei, hop! Fraților, cât mai trăiți, să nu vă mai dușmăniți, că nu-i bună cearta multă când viața e așa de scurtă. Nu s-a găsit nimenea să trăiască cât lumea. Cum să nu trăiești viața când nimeni nu-ți dă alta? Ce frumoasă este viața când te apucă dimineața, dimineața la șosea cu mândruța altuia, bă! Bădiță, hai să glumim și cu drag să ne iubim. Hai, bădiță, să glumim, mă, și cu drag să mai iubim. Mărișor cu pălărie, să nu-mi spui tu mie, lie. Hai, bădiță, să glumim și cu drag noi să iubim. Ce frumoasă este viața când ne apucă dimineața. Ce frumoasă este viața când ne apucă dimineața, mă! La sfârșit ați vă spun ceva care să invite la dans. Stai, eu cântăi! Vis de argint și de petale, cuibul tău e sus pe creste, raza ta coboară în cale, mai frumos ca într-o poveste. Raza ta coboară în cale, mai frumos ca într-o poveste. Tu floare de cor, minune sub pot, fragedă stă, iubita mea. Tu floare de coț, minune s-o pot, fragedă stă, iubita mea. Așa. Doamnelor, vă rog frumos, floare ninsă, vârde stâncă, mai presus de nori și stele, cine oare să te ajungă? Numai dorurile mele. Cine oare să te ajungă? Numai dorurile mele. Tu floare de colț, minune sub pot, fragedă stea, iubita mea. Tu floare de colț, minune sub pot, fragedă stea, iubita mea. Care dansați o să câștige ceva la urmă. Floare de lumină vie, zâmbet cald de dimineață, te aștept de o veșnicie, te întâlnesc odată-n viață, te aștept de o veșnicie, te întâlnesc odată-n viață. Tu floare
floare de colț, minune sub bot, rage de stea, iubita mea. Tu floare de colț, minune sub bot, rage de stea, iubita mea. Tu floare de colț, minune sub bot, tu, rage de stea, iubita mea. Iarna grea a trecut, primăvara a venit și cireșii au înflorit. Mă întorc cu mult drag, iar pe scumpul meleac, în sătucul meu iubit. Nici n-am observat cum s-a înserat și-am ajuns la poarta ta. Vreau să-mi dai un sărut și să-mi spui că ești a mea. Nici n-am observat cum s-a înserat și-am ajuns la poarta ta. Vreau să-mi dai un sărut și să-mi spui că ești a mea. Vino mai aproape, vino, draga mea, vino lângă mine, nu te supăra. Dragostea e una, n-ai să o ocolești, spune-mi doar că mă iubești. Vino mai Alexandru, dacă ați fi faci nebun, ați danșez numai tu, dar vrem și noi să... Nu te supăra, dragostea e una, n-ai să o ocolești, spune-mi doar că mă iubești. Multe nopți n-am dormit, doar la stele am privit și la tine mereu m-am gândit. Mi-a fost dor prea mult de sătucul meu și de tine, draga mea. Nici n-am observat cum s-a înserat și-am ajuns la poarta ta. Vreau să-mi dai un sărut și să-mi spui că ești a mea. Nici n-am observat cum s-a înserat și-am ajuns la poarta ta. Vreau să-mi dai un sărut și să-mi spui că ești a mea. Vino mai aproape, vino, draga mea, vino lângă mine, nu te supăra. Dragostea e una, n-ai să o ocolești, spune-mi doar că mă iubești. Vino mai aproape, vino, draga mea, vino lângă mine, nu te supăra. Dragostea e una, n-ai să o ocolești, spune-mi doar că mă iubești. Adică cei ce te leagă și pe tine, inclusiv de părinți, de frați, de surori și așa mai departe. La mulți ani, sănătate, să-ți aduci aminte totdeauna de părinți și de cei apropiați. Un Ion și o Marie mi-a dat viața asta mie. O Marie și un Ion m-au pornit în lume om, oameni buni de omenie. Un Ion și o Marie m-au chinat un meu cu drag, dulce grai și scump meleag. Hai, hai Ioane, hai Marie, viața dulce să... Hai că l-am încurcat-o leagă. Dorul să vă fie dor. Hai, Con și o Marie au știut mereu să fie. Viața asta e tăul și tare, cântă după armonii.
dulce să vă fie. Hai, hai, Marie, hai, Ion, dorul să vă fie dor. Casă vie, un izvor cu apă care potolește sete mare. Marie și un Ion, de dragoste și dor, o inim apare ce din izvor. Hai, hai, Ioane, hai, Marie, viața dulce să vă fie. Hai, hai, Marie, hai, Ion, dorul să vă fie dor. Ion și o Marie au știut mereu să fie doi părinți cu mândru lume, cei mai buni unei din lume. Marie și un Ion, de dragoste și dor, au ascuns cu alor inimi, apare ce-n izvor. Hai, hai, Ioane, hai, Marie, viața dulce să vă fie. Hai, hai, Marie, hai, Ion, dorul să vă fie dor. Hai, hai, Ioane, hai, Marie, viața dulce să vă fie. Hai, hai, Marie, hai, Ion, dorul să vă fie dor. Hai frunză de pelin, pelin, hai râra. Eu străin și tu străin, hai râra. Hai împotri să trăim, băi, băi, ca amândoi ne potrijim, și mă! Și-i faci un bordeiș, hai râra. Băi, din crenguță din Cireș, hai râra. Băi, seara când o mă adormi, băi, duru-dui, duru-duru-du, când de ce mă auzi, băi, băi, duru-dui, duru-duru-du, așa, hop, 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 hop. Cântecele haiducești, hai râra. E prin codri românești, hai râra. Că tot una în satul capăi, du-du-du-du-du-du, bă, cu boierii nu mă bagă. Hai, doamnă, vină să ducă, băgulii nu mă bagă. Adă, nu adile, nu adile, adă. Și ia-n verde limpelin, hai râra. Eu străin și tu străin, hai râra. Hai în codri să trăim, măi, băi, duru-dui, duru-duru-du, amândoi ne potrijim, măi, băi, duru-dui, duru-duru-du. Hai în codri să trăim, măi, băi, duru-dui, duru-duru-du,
Următorul număr a programei noastre. Atenție, vă rog, aplauze furtunoase. Codule să mai mâni, codule. Ia dai știi ce. Stai, stric eu numai de Gheorghe. Eu fac melodie. Stai, mai debrat. Hai, dați-i doba. Hai, lasă, domnule. Ce fi fain dacă nu e? M-am gândit un pic mai bine, hai dorule, care facă și de mine, hai dorule, hai, am gândit un pic mai bine, hai dorule, hai, care facă și de mine, hai dorule, hai, una frumoasă, hai de pe placul meu aleasă, deci o face un pas de vorbă, îi la umbra deasă din cor, hai dorule, hai. Măi, și cânti când traiurea, dar cu ei să? La
câte doi, hai la cora noastră, hai băieți să facem roată, neam să trăiască. Bucăță de lână și bucăciu pe cap, noi nu știam ce noi ne urma de ema. Bucăță de lână și bucăciu pe cap, noi nu știam ce bricul la mine de ema. Câte doi, hai la cora noastră, hai băieți să facem roată, neam să trăiască. Câte doi, hai la românească, hai băieți să facem roată, neam să trăiască. Era întreaga lume, cu noi n-avea post, și laptele de oaie, mâncarea noastră a fost. Era întreaga lume, cu noi n-avea post, și laptele de oaie, mâncarea noastră a fost. Câte doi, hai la ora noastră, hai băieți să facem roată, neam să trăiască. Câte doi, hai la românească, hai băieți să facem roată, că vrem să trăiască. Câte doi, hai la cora noastră, hai băieți să facem roată, neam să trăiască. Câte doi, hai la cora noastră, hai băieți să facem roată, neam să trăiască. Să vin călare, îi bordeaș cu ușa mare, cum am luat să vin călare. Hai bordei, bordeaș, bordei, mă. Hai bordei, bordeaș, bordei, mă. Să vin pe jos, măi. Bordeaș cu ușa-n dos, măi, tu mă faci să vin pe jos, măi. Hai bordei, bordeaș, bordei, măi. Hai bordei, bordeaș, bordei, măi. Eu mă nebunesc. Mă fac să vin pe aici, măi. Îi mândruț-o cu ochii mici, măi. Tu mă faci să vin pe aici, măi. Hai bordei, bordeaș, bordei, măi. Hai bordei, bordeaș, bordei, măi. Să fim nebun, măi. Îi bordeaș cu ușa-n drum, măi. Tu mă faci să fim nebun, măi. Hai bordei, bordeaș, bordei, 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 măi. Bade meu cu ochi căprui, tai ram tir tir dai da.
dealul greu tu îl mai sui, tai-ram tir-tir-dai, da. Eu te aștept seara în portiță, ca să-ți dau ba de guriță, ca să-ți dau ba de guriță, măi, măi. Eu te aștept seara în portiță, ca să-ți dau ba de guriță, ca să-ți dau ba de guriță, măi, măi. Ba de ochișorii tăi, tai-ram tir-tir-dai, da. Se uită în ochii mei, tai-ram tir-tir-dai, da. De 3 zile îmi vorbești și tot spui că mă iubești, și tot spui că mă iubești, măi, măi. De 3 zile îmi vorbești și tot spui că mă iubești, și tot spui că mă iubești, măi, măi. Ba. Mai în spate, leac. Ba de nu știu ce să cred, tai-ram tir-tir-dai, da. Doar în ochii tăi ce văd, tai-ram tir-tir-dai, da. Gura spune că iubești, ochii spun că șmecherești, dar tu ești așa cum ești, măi, măi. Gura spune că iubești, ochii spun că șmecherești, dar tu ești așa cum ești, măi, măi. Ochișorii tăi îmi plac, tai-ram tir-tir-dai, da. Pentru inimă sunt leac, tai-ram tir-tir-dai, da. Când de dragoste eu zac, tu ești bade al meu leac, tu ești bade al meu leac, măi, măi. Când te uiți la mine, bade inima de dor îmi arde, inima de dor îmi arde, măi, măi. Când de dragoste eu zac, tu ești bade al meu leac, tu ești bade al meu leac, măi, măi. Când te uiți la mine, bate inima de dor îmi arde, inima de dor îmi arde, măi, măi. Ia ca așa. La mulți ani. Da.